Vrei să mănânci ceva delicios, sănătos și în același timp repede? Rețeaua Star Kebab Gustul Visului este alegerea perfectă. Brandul autohton Star Kebab și-a început activitatea în Moldova în anul 2011, iar de curând a fost deschis cel de-al 7-lea restaurant pe bulevardul Grigore Vieru. Datorită profesionalismului și calității la cel mai înalt nivel, Star Kebab a ajuns în topul celor mai preferate restaurante de tip fast food din capitală. Așteptăm toți oaspeții pe bulevardul Grigore Vieru 5, nou local. Timp de o săptămână fiecare primește câte un card cadou. Dream Card vă oferă prețuri de vis la băuturi, programul 7 plus cadou și 10% reducere în toată rețeaua noastră. În curând, brandul Star Kebab va deveni cunoscut și în Federația Rusă, deoarece compania Star Kebab oferă posibilitatea unică de a lansa propria afacere prin procurarea francizei. Astfel, o echipă din Krasnoiarsk a venit în Moldova pentru a învăța tehnicile de administrare a propriului restaurant Star Kebab Gustul Visului. Бренд Star Kebab реализует мечты не только гостей, но и всех людей, которые с ними работают. Я приехала и была крайне удивлена. Я не думала, что здесь такой уровень подготовки и такой будет уровень обучения. Я действительно крайне приятно удивлена, потому что увидела высокопрофессиональную команду, очень активную, очень любящую свою работу. И я довольна всем, даже больше, чем довольна. Meniul apetisant te va cuceri din primele clipe și doar aici ai posibilitatea să alegi ingredientele preferate și să participi la procesul de pregătire a bucatelor. De acest lucru s-au convins și vizitatorii noului local Star Kebab, care a fost deschis în această săptămână. Vii nesatisfăcut, dar pleci foarte satisfăcut, vreau să vă spun, mai ales că după o zi de lucru și când vii și mănânci un Star Kebab sau un pocket, indiscutabil. Îmi pare bine că s-a deschis încă un local aproape de lucru, de casa mea și îi felicit, prosperitate, să promoveze produsul când adevăr e gustos. Salutări, intrați, mâncați! Încearcă tentațiile din acest sezon. Papilele tale gustative îți vor mulțumi pentru răsfăți. Cu Star Kebab, sigur ești mai aproape de visurile tale.